În continuare, am să dau cuvântul doamnei judecător dr. Rodica Ida Popa, judecător al Înaltei Curți de Casație și Justiție, reprezentantul României în Consiliul Consultativ al Judecătorilor Europeni, inițiator al acestui proiect și căreia îi mulțumim pentru tot ceea ce a dorit să facă și vă va spune în continuare. Domnule președinte al Consiliului Superior al Magistraturii, domnule vicepreședinte al Uniunii Naționale a Barourilor din România, doamnelor și domnilor decani, doamnelor și domnilor judecători și avocați, distinși invitați. Bine ați venit în Râmnicu Vâlcea, capitala primului județ, atestat documentar al României, prin actul emis de Mircea cel Bătrân la 8 ianuarie 1392, precum și locul unde s-a cântat pentru prima dată imnul național. Astăzi, 3 octombrie 2014, într-un arc peste timp, deschidem prima conferință a proiectului privind relațiile între judecători și avocați, care invită într-un dialog național cele două profesii în cel mai solid și constructiv demers. Mulțumesc tuturor pentru că în acest moment, prin participarea noastră, scriem actul de naștere într-o credință, iubire și profesionalism pentru o justiție matură și echilibrată în interesul justițiabililor. Justiția înseamnă dreptate, sacrificiu, recunoștință, profesionalism, răbdare, toate reprezentând virtuțile credinței. Un act de dreptate are loc numai prin solidaritatea celor care îl construiesc, din perspective complementare, conferind încredere celor care caută în noi, judecători și avocați, calea spre adevăr. Independența unei justiții într-o societate democratică, în spațiul juridic european, se măsoară prin calitatea actului care se înfăptuiește în beneficiul justițiabililor. Standardele de independență, responsabilitate și competență ale unui sistem judiciar contemporan sunt date de corpul tuturor celor care înfăptuiesc justiția, altfel spus, nu numai de reprezentanții autorității, judecători și procurori, dar și avocați, care împreună cu grefieri, magistrați asistenți, experți, conferă actului de judecată stabilitate, indiferent de natura sa, fie că este de drept public sau de drept privat. Realitatea ne îndeamnă ca împreună să găsim modalitățile de reziliență la un moment semnificativ de cotitură în reforma sistemului judiciar român. Avizul numărul 16 al Consiliului Consultativ al Judecătorilor Europeni privind relațiile dintre judecători și avocați invită la comunicare, respect reciproc, interprofesional, transparență, ceea ce înseamnă independență în realizarea actului de judecată. Acum, când are loc punerea în aplicare a noilor instituții ale Codului Civil, de procedură civilă, penal și de procedură penală, avem nevoie ca regulilor ce guvernează procesul, așa cum a fost gândit de legiuitor, prin accentuarea caracterului nepublic în sensul larg al termenului, întărind capacitatea judecătorului de a configura momentele procesuale prin etapizarea măsurilor procesului public, care conferă o flexibilitate etapelor sale, să li se adauge regulile de conduită adecvate a tuturor celor care le realizează, respectiv
avocaților pe care numai împreună putem adapta modificărilor structurale de esență ale procesului cu respectarea reală a tuturor garanțiilor conferite. Dragi colegi, acest proiect îmbină în prima sa componentă a conferințelor nu numai aspectele de ordin teoretic și practic în materia dreptului substanțial și a celui procesual penal, dar mai ales a celor deontologice adecvate modificărilor survenite. Dorim ca împreună să configurăm standarde de practici comune pentru a facilita procedurile și a găsi noi moduri de exprimare cu tact și echilibru în realizarea dialogului interprofesional. Componenta practicilor comune poate fi realizată numai prin voința comună a judecătorilor și avocaților, prin stabilirea unor criterii și măsuri cărora este necesar să reflectăm corect. De aceea, pe calea chestionarului elaborat, răspunsurilor date la întrebările formulate, se constituie un instrument științific pentru elaborarea unui cod deontologic comun. A treia componentă a proiectului, elaborarea unor materiale de sinteză, a discuțiilor, propunerilor, a dialogului continuu profesional, reprezintă alte instrumente menite să asigure cunoașterea atât pentru judecători și avocați, cât mai ales pentru justițiabili, a regulilor necesare actualei etape în care se află sistemul judiciar român. Formarea comună interprofesională deschide aria cunoașterii într-o altă dimensiune, cea interumană, care impune noi standarde pe care numai pe calea dialogului o putem continua. Desigur că acest cadru al proiectului dezvoltă pe parcursul desfășurării sale noi aspecte de dialog, dincolo de materia de drept penal și procesual penal, care vor fi concretizate tot pe calea dialogului și cu siguranță vom găsi în ceea ce ne propunem coordonate importante și mai ales fapte concrete pentru consolidarea justiției și a statului de drept în România. Închei cu ceea ce spunea Jacques Jean Rousseau: cel mai puternic nu este niciodată de ajuns de puternic pentru a fi întotdeauna stăpân, dacă nu știe să transforme puterea în dreptate și supunerea față de el în datorie. Vă mulțumesc!